Cita de fapt pe mâine, cum o fac și alții. Lași omul în drum, mă, fătutule. Nu te uita în părți, că părțile ți le împărți tu. Eventual ți le împărți eu. Înțelegi? Dacă vrei, la care secție de poliție vrei să mergem, ce faceți voi, bă? Bă, fătuților. Așa se face, așa se comportă cu oamenii în vârstă, cu oamenii care n-au ce face, ha? Că se plimbă. Bă, trandafirilor, vă unde credeți? Ha? Eu oricum viu până la capăt și vă fac capătul vostru. Nu râde, băi, fututule. Nu râzi, că nu râzi de mine. Eu, pe mine mă fără un cațu. Nu mă spregă nimic. Dar sunteți proști, i-am pula. Chiar proști. Tu vă bateți noi de oamenii ăștia. Ha? De ce vreau? Să scot ochelarii aia și să-i dau la șeful tău cu ceea ce-ți dorești. Eu am 50 de ani, dar nu mă faci să fug după autobuz cum a făcut și ăla din față. Voi sunteți mândri că aveți servici, știi? Și noi, că ne plimbăm. Nu o să fac treburi. Râzi când cobor jos. Față de șeful tău, tu că stăți acolo, ca